Deci aici era copilul pe patul ăsta? Da. Dar ce-i cu atâtea lucruri aici? Vrei să zugrăvim? Vrei să zugrăviți? Am vrut. Mă zic că... Și de 3 săptămâni ziceți că nu s-a mai ridicat de aici. Aproape 3 săptămâni. Chiar de aproape. Se apropie 3. Și ieri când a venit ambulanța era plin de muște, era... Păi era și acum. Eu am dat cu spray. Cu spray întreg a folosit și muștele tot. Jumătate. Nu, dar pe el erau muște, erau Păi, viermi. Dar el a putut da cu spray că trebuie să închizi ramul și să pleci de acasă, că e toxic. Copilul cum învăța la școală? S-a învățat bine. Numai limba maghiară nu i-a plăcut, aia nu i-a plăcut. Și am dat la secția maghiară să învață limba maghiară, că n-am vorbit cu el și nu știe o bobă.